Astăzi o să vorbim despre două poziții ca și tehnică la violă. Prima poziție ar fi poziția degetelor pe arcuș, da, cum s-a arătat în videourile trecute, și apoi poziția violei. Hai să începem cu poziția violei. Deci, primul pas ar fi ca bărbia să vină chiar aici pe contrabărbie, da, aici. Mâna stângă să fie pe grif, aici, cu degetele așa, da. Vezi destul de bine cum țin încheietura. Nu o țin nici așa, da? Nu o țin nici așa și o țin așa și degetul ăsta se ține chiar pe corpul ăsta așa aici. Deci înclinat așa trebuie să fie. Da? Apoi poziția arcușului pe colți. Da? Deci asta ar fi poziția arcușului pe colți și poziția corectă a viorii. Dacă ți-a plăcut acest video, dă un share și un like. Eu sunt Iosif, dacă ți-a plăcut, urmărește-mă.